Rahiagia la pacienții cu metastaze vertebrale, o provocare pentru echipa de recuperare. În ciuda tratamentului complex oncologic și chirurgical, tumorile maligne progresează spre metastazare. Coloana vertebrală reprezintă al treilea loc de metastazare al cancerului după plămâni și ficat. Prin aceste terapii moderne, oncologice și neurochirurgicale a crescut semnificativ și speranța de viață a pacienților, dar nu este de neglijat nici calitatea de viață a lor. În practica medicală, precum și în populația generală, persistă conceptul că pacienților oncologici nu li se recomandă tratamentul fizioterapic recuperator, concept care, prin lucrarea de față, sperăm să schimbăm sau să anulăm. În ordinea incidenței, tumorile primare care duc cel mai adesea la metastaze vertebrale sunt cancerul de sân într-o proporție ridicată, urmat de cancerul de prostată, pulmonar, tiroidian, renal și, nu în ultimul rând, tumorile maligne a tractului gastrointestinal. Locația anatomică de elecție este coloana dorsală și coloana lombară, de obicei porțiunea posterioară a corpului vertebral și pediculii vertebrali. Coloana cervicală este mai puțin implicată în acest proces. Alte metastaze au fost observate la nivelul pelvisului, femurului, humerusului, coastelor și a cutiei craniene. Rahiagia este frecventă la pacienții cu metastaze vertebrale, dar acestea nu sunt singurele responsabile de simptomatologia algică regională. Scopul studiului a fost identificarea surselor de durere musculoscheletală la pacienții cu metastaze vertebrale, cu scopul de a aplica intervențiile recuperatorii optime pentru ameliorare sau măcar a conservării funcției fizice a pacienților. S-a efectuat un studiu observațional pe 10 pacienți, majoritatea bărbați din mediul rural, cu vârstă medie de 61 de ani, în anul 2020, în cadrul ambulatorului de recuperare medicală a Spitalului Municipal Oradea. Criteriile de includere în studii au fost pacienții oncologici, prezența metastazelor vertebrale, rahiagiile, acordul pacienților și funcția cognitivă păstrată. S-au înregistrat date demografice, tipul cancerului primar, tipul de metastazare vertebrală, evaluare clinică, chestionar de evaluare a durerii, evaluare funcțională, ADL-uri, calitatea vieții, funcția motorie, mersul, ortostatismul și evaluarea imagistică a coloanei prin radiografii sau rezonanță magnetică nucleară. În urma examenului clinic funcțional și imagistic, s-au stabilit sursele de durere și s-au selectat intervențiile recuperatorii optime, personalizate în funcție de restantul funcțional, riscul de fractură, rezervele pacientului, oboseala lui și tipul de terapie oncologică în curs, cu scopul de a ameliora funcționalitatea și independența, respectiv calitatea vieții. Durerea este de obicei primul simptom observat de pacient, pe lângă oboseală, anxietate și disfuncție motorie. Pe primul grafic se observă tipul cancerului primar, cancerul de sân și prostată la câte 3 pacienți, urmat de cancerul renal, plămân și un mielom multiplu diagnosticat. Tipul metastazării, leziunile osteolitice au fost într-un număr mai mare, sunt leziuni frecvente asociate cu fracturile
patologice, caracteristice cancerului de sân, cancerului pulmonar. Leziunea osteoblastică osteocondensantă este specific cancerului prostatic. 60% din pacienți au prezentat metastaze lombare, 40% din pacienți metastaze la nivelul coloanei dorsale. Prezența metastazelor vertebrale justifică rahiagia din regiunea dorsolombară, dar ei acuză într-un procent mare și durere în regiunea coloanei cervicale, adesea coborând în regiunea dorsală superioară, marcând cu palma zona mușchilor trapezi superior. Pentru încadrarea diagnostică a rahialgiei s-a efectuat anamneza durerii legat de debutul, frecvența, localizarea, intensitatea, durata, factorii care exacerbează, cum răspunde durerea la analgezice, ce simptome asociate mai au și cum interferează durerea cu activitățile zilnice. Pe scala VAS s-a obținut media de 6,8, durere moderată spre severă ziua și 5,2, durerea în cursul nopții. La pacienții oncologici, durerea este definită ca o suferință globală, durerea somatică nu poate fi tratat separat de aspectele psihice, dar nici anxietățile nu pot fi abordate eficient în cazul existenței durerilor somatice. Componenta psihoafectivă va altera nivelul de percepție a durerii. Acești pacienți se confruntă cu modificări ale dispoziției, anxietate, depresie, impuse de boala în sine și de tratamentele oncologice și chirurgicale. Deci, tehnicile de relaxare sunt deplin justificate în cazul lor. Rahialgia în condițiile metastazării vertebrale s-a descris o durere nociceptivă datorită invaziei și ulcerării țesuturilor înconjurătoare, durerea inflamatorie prin cascada clasică a inflamației acute și durere neuropată datorită infiltrării tumorale, comprimarea plexurilor sau rădăcinilor nervoase, respectiv datorită efectelor secundare a tratamentului farmacologic. În urma examenului clinic, am constatat la majoritatea pacienților prezența cifozei dorsale cu sau fără existenței cifozei lombare, contracturi musculare sensibile la palpare și noduli miogelotici. Contracturile și nodulii miogelotici sunt expresia sindromelor miofasciale care apar datorită posturilor statice prelungite, datorită stresului și anxietății. Sindromul dureros miofascial este cauzat de dezechilibrele musculare din pozițiile statice prelungite, posturile protective din stres. În cazul prezenței acestui sindrom, intervențiile recuperatorii utile ar fi educația pacientului, tehnicile de relaxare, terapiile miofasciale, masaj, stretching muscular și kinetoterapie pentru corecție posturală. La evaluarea funcțională, majoritatea pacienților au necesitat un ajutor parțial și o mică parte, în momentul consultului, au fost capabili de activitățile zilnice independent. Rezonanța magnetică a fost cea mai utilizată pentru diagnosticarea metastazării vertebrale. Se observă la nivel lombar, la nivel
dorsal și din nou la nivelul corpului vertebral lombar. Speranța de viață și calitatea vieții sunt parametrii cei mai urmăriți în oncologie. Terapiile oncologice moderne și cele chirurgicale cresc speranța de viață a pacienților cu cancer, dar pentru îmbunătățirea calității vieții chiar pe termen scurt, pacientul oncologic ar trebui să beneficieze și de terapiile recuperatorii. În rezultatele studiului nostru am arătat că mare parte din rahiagia subiecților studiului este datorată posturilor vicioase, stresului, iar funcționalitatea este limitată de antrenamentul fizic scăzut, care este consecința limitărilor activității. Scăderea mobilității și imobilizarea duce la dezadaptare neuromotorie cu scăderea forței musculare, scade masa musculară, scade rezistența musculară, apare decondiționarea cardiorespiratorie și o afectare psihologică. Recuperarea medicală acționează ca un vector pozitiv prin mijloacele terapeutice specifice. Masajul prin neteziri, frământări scade stresul, anxietatea, oboseala și îmbunătățește imaginea corporală negativă. Tensul, crioterapia și termoterapia pot fi folosite ca și adjuvanți util la terapia antalgică standard. Educația pacienților, purtarea corsetului, educația familiei este importantă. Ședințele de tratament se concentrează pe instruirea pacientului de a utiliza funcția reziduală sau de a dezvolta tehnici compensatorii utile în adaptarea la un mod de viață modificat. Tratamentul recuperator astfel poate fi preventiv, îmbunătățind funcția și prin reducerea morbidității și dizabilității, poate fi un tratament de susținere pentru pacienții cu control relativ al bolii sau paliativ pentru pacienții a căror boală este avansată, dar a căror disconfort poate fi atenuat prin recuperare. Planul terapeutic este individualizat, care depinde de tipul tumorii, stadiul și evoluția bolii, de simptomatologie, prezența complicațiilor, prezența comorbidităților, nevoile și așteptările pacientului și a familiei sale. Sursele de durere la pacienții cu metastaze vertebrale sunt complexe, iar noi, prin intervenții recuperatorii, putem influența durerea în legătură cu postura vicioasă, dezechilibrele miofasciale, chiar nivelul de percepție al durerii în legătură cu stresul, anxietatea și furia pacienților cu diagnostic de cancer. Recuperarea medicală în oncologie ar trebui să înceapă de la diagnostic și să continue pe tot parcursul vieții. Asta înseamnă o îngrijire simultană. Vă mulțumesc!